review despre Apple Watch seria 6. Voi începe pentru început cu cutia acestui ceas. Are un model ceva mai modern. Este Gold Stainless Steel Case Gold Milanese Loop de 44 de mm, Series 6. Să deschidem să vedem ce conține pachetul. Sunt două cutii cu ceasul și cu brățara. Cam așa arată în interior. Voi începe cu cutia de la brățară. Aici scrie ce model, ce culoare este ceasul și din coace milimetri. 44 de milimetri. Instrucțiuni. Aici a fost poziționată brățara. După cum putem observa, avem doar o mărime. Această brățară nu este pe mărimi S, M sau ML, ci este universală, deoarece o poți regla foarte ușor. Vine cu un magnet, ceea ce mi se pare foarte tare. Aici, desigur, avem instrucțiuni, cum să atașați brățara, cum să o puneți. Este foarte ușor. Mai departe vom trece la cutia care conține ecranul și încărcătorul ceasului. Aici arată desigur ce model este și dimensiunea ecranului. Spre deosebire de ceasul SE, acesta vine într-un diferit ambalaj, nu este doar o folie, ci este un fel de carton nu foarte tare. Iar pe spate scrie câți milimetri are ecranul ceasului, împreună cu instrucțiunile. Cum să-l puneți la încărcat, cum să-l deschideți și, desigur, împreună cu încărcătorul, care este ceva mai diferit. Pe lateral are un metal, nu este făcut din plastic ca și modelul SE, este ceva mai modern, mai rich, mai diferit. Este de menționat faptul că cablul vine fără adaptor, casa ceasului este din oțel, ecranul este din safir, iar brățara este Gold Milanese Loop. Designul acestui ceas este mai modern, iar din această cauză numărul brățărilor care se asortează la Gold sunt ceva mai limitate din punctul meu de vedere. Acesta este cel mai nou smartwatch de la Apple. Prețul ceasului este de 830 de euro. Are un nou sistem iOS 7 și desigur vine cu îmbunătățiri față de modelul anterior. Îl voi porni, după care vom trece la detalii. Prima îmbunătățire a acestui ceas este faptul că ecranul este always on. Este de menționat faptul că consumă mai repede bateria folosind această opțiune. De asemenea, de menționat este faptul că de fiecare dată când apăsați pe ecran, se va modifica activitatea acestuia. O nouă îmbunătățire a ceasului este faptul că dacă apăsați pe acest picur, în momentul în care intrați în apă, va intra apă în difuzor, iar când ieșiți, apăsați pe acest picur, răsuciți și se deblochează prin sunetul pe care îl emite, va scoate apa din difuzor, ceea ce mi se pare foarte tare. De asemenea, ceasul vine cu o nouă îmbunătățire și anume oximetru, un senzor de măsurare a nivelului de oxigen din sânge. Să pun pe mână ceasul și să testăm. Haideți să testăm oximetru. Oxigen în sânge 90%. Durează câteva secunde, însă nu foarte mult. Haideți să folosim și EKG-ul. În regulă. Este de menționat faptul că acest ceas are grijă și de sănătatea dumneavoastră. Dacă intrați pe activitate, aici veți avea 3
părți, mișcare care este în calorii notată. Puteți să vă puneți câte minute pe zi faceți activitate sportivă și câte ore pe zi stați în picioare. Odată realizate cele 3 activități, aici veți avea graficele săptămânale. Vă va spune câți pași ați făcut, distanța totală pe zi, câte scări ați urcat și aici veți primi premii în funcție de fiecare activitate pe care o veți desfășura, ceea ce mi se pare foarte tare, deoarece este încurajator. Dacă nu v-ați făcut toate cele 3 cercuri, vă va transmite notificări de fiecare dată, să nu uitați, și vă va transmite și notificare cu încurajare, ceea ce mi se pare foarte tare. Aici la exercițiu aveți mai multe exerciții din care să alegeți. Spre exemplu, să mergem afară, exercițiu liber. Vă apare timpul, după aia câte calorii ați ars în timpul în care ați mers afară, care sunt bătăile inimii, puteți să vă puneți și muzică, iar în momentul în care finalizați activitatea dați încheiare și ceea ce mi se pare tare este că această aplicație transmite datele înspre activitate și vă va apărea și aici caloriile pe care le-ați ars în momentul în care v-ați plimbat, câte minute și cât timp ați stat în picioare sau în funcție de exercițiu. De asemenea, acest ceas are grijă și de sănătatea dumneavoastră mentală prin sesiuni de respirații, să dăm respirațiar. În mod normal vă sugerează să respirați de 7 ori pe zi. Ceasul respiră împreună cu dumneavoastră. În momentul în care inspirați, acesta vibrează și când expirați, este normal. Dacă îți place să călătorești, pe acest ceas ai și Maps-ul, ceea ce mi se pare foarte tare și foarte util. Nu mai ai nevoie de telefon. Poți să cauți și fast food, restaurante, benzinării, cafenele din aproximația ta. Poți să realizezi acest lucru prin microfon. De asemenea, poți să-ți citești și e-mail-urile, ceea ce mi se pare foarte util. Poți să-ți realizezi și liste cu ce ai de făcut. Poți să-ți mai adaugi și alte memento-uri. Iar acest lucru este foarte util, deoarece nu mai ai nevoie de telefon. Poți să îți faci propriul tău emoji, să ți-l creezi. Poți să pui ce culoare vrei tu la piele. După aceea, dacă ai pistrui, cum ți obrajii, dacă ai alunițe. Am realizat emoji-ul. Dacă vreți să schimbați ceasul, țineți apăsat. Nou plus. Și aici aveți diferite modele de ceasuri. Spre exemplu, haideți să-l alegem pe Mickey. Dacă țineți apăsat cu 2 degete, este 2 și 23. Bună ziua! Ținem apăsat, alegem un alt ceas. Puteți aici să o alegeți pe Mini sau pe Mickey. Să schimbați culoarea, rochiței. Alegem un alt ceas, spre exemplu. 14 și 24. De fiecare dată când apăsați, va reacționa diferit iepurașul. Puteți să adăugați ceasuri mai complicate în care vă arată, spre exemplu, cât sport ați făcut sau ceasuri mai simple, cu vreme, ca acesta. Ceasul vine cu GPS și celular, poți să folosești cartelă eSIM dacă dorești să ai internet sau să contactezi pe cineva, ceea ce este o opțiune destul de eficientă, având în vedere dacă dorești să renunți la telefon, atunci poți să-ți cumperi o cartelă eSIM și să te bucuri doar de ceas cu toate aplicațiile pe care ți le oferă acesta. Părerea mea despre acest ceas este faptul că îți ușurează foarte mult viața, ceea ce îți oferă mult mai mult timp pentru tine.
Întrebarea este, mai ai nevoie de telefon când ai acest ceas? Merită să investești atâția bani în un asemenea ceas? Crezi că îți ușurează viața? Vă rog frumos să-mi lăsați un comentariu cu privire la aceste întrebări și desigur care este părerea dumneavoastră despre acest ceas. Ce credeți că face în plus față de ceea ce eu nu am menționat? De asemenea, dacă v-a plăcut video realizat de mine, nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare și ne vedem vinerea viitoare cu un alt video. V-am pupat, pa, pa!